sunt Radu Rusu și astăzi, dacă vă întrebați, bine, mi-am schimbat la avatar ca să fiu la mai îmbrăcat, la elegant îmbrăcat. Și da, dacă nu știți, dacă v-ați uitat despre, adică unde scriu acolo și despre mine ca persoană și vă scriu acolo ce jucăm și așa. Am scris la un moment dat acolo, nu fac promovări și nu fac videoclipuri cu oricine. Hai să vă înțelegeți că de ce am făcut această treabă. În principal, eu în acești 2 ani de când am acest canal de 1000 și ceva, 1000,206 de abonați, am avut foarte mulți oameni care au avut o cerință dacă vreau să joc cu dânsii și să fac promovări, să le fac promovări, adică să vă promovez canale dacă vreți să vă cresc într-un fel, să vă fac așa anunți comunității mele despre canalele voastre și chestii de genul. Sau să jucați cu mine, o și simplu să apăreți doar în videoclipuri, doar cu plăcerea să jucați cu mine. Sau să jucați efectiv cu mine, să aveți o plăcere personală cu mine. De păcate nu mai fac, înainte făceam treaba asta, dar de păcate nu mai o fac cam în prezent, pentru că nu mai prind eu timpul unori, știți din trecutul meu cel greu, care am avut cu 3 persoane care efectiv nu nu au avut un comportament ok cu mine și știți din trecut ce s-a întâmplat, da. Și o să trebuie să fac și un videoclip despre aceste 3 persoane și după să-mi văd total de treabă, dar da. Deci, Mr. Radu, așa trebuie să încerc să mă fi numit de la început, doar că de păcate nu au fost așa, dar Mr. Radu o să vă prezint un alt joculeț cu explorat a tipului care, sincer, nu mă las tot timpul căsca cu moartă jocul ăsta, bă, ce bine arată. Da. Și haideți să explorăm acest joc fain făcut. Nu încărca jocul, ok. Jocul nu e complet încărcat, v-am zis, cu probleme cu rețeaua și cu totul. Și hai să vedem. Ia, ce pici, ia, destinația sau cred că asta ar trebui să fie scris acolo. Și aici este Vihod. Da, și aici avem un steagă ROF SSR. Ceva clădire sovietică. Ok, hai să vedem. Ce mișto. Wow. Mișto jocul. Nu, de o primă vedere jocul se vede foarte mișto. E de nota 10 jocul cum l-a făcut. Vă imaginați dacă ai face singur joc chestia asta tu de aici. Adică va rula prea mult. Decorul, muzica, tot e mișto făcut. Adică se vede că e un joc muncit. Nu e o porcărie ca altele jocuri. Dar asta e muncă de joc, frate. Asta trebuie să facem noi pe canal. În principal mi-a plăcut tot timpul să fac pe canal jocuri muncite. Dar nu știu unde s-ar întâmpla jocul ăsta, în Rusia, Ucraina, Belarus, Bulgaria, unde s-ar întâmpla jocul ăsta pe urmă? Ok. Că a trebuit să se întâmple undeva, că a trebuit să aibă o întâmplare în o anumită țară. Că, bine, aici ne arată că suntem undeva într-o țară, într-o anumită zonă a lumii care a fost în fostă Uniune Sovietică. Adică a fost în comunism, în regimul comunist. Adică vedem construcții din Europa de Est, adică cam asta trebuie să fie tematica jocurilor tipului ăsta. Construcții sau zone a fostei sovietice. Și am văzut că face el mare parte din jucările sale sunt făcute din tematică de țări sovietice sau o țară fostă sovietică. Eu o să zic că e Rusia, care scris chiriric. N-am văzut nicio ucraniană în jocurile tipului, deci o să zic că este rus. Jocul se află în Rusia, în Rusicaia. Cred că am pronunțat bine. Nu știu, nu pronunț bine, ori greșit, ori pronunția trebuie exersată. Deci, de asta. Și hai să vedem unde mai trebuie să o luăm. Da, și telefonul iar se încălzește. Trebuie să-mi iau un ventilator pentru telefon, nu știu dacă știți. Dar la telefon există și la telefon să-ți iei un fel de ventilator să-ți aerisești telefonul. Pentru că știm toți că telefoanele se încălzesc destul de repede. Mai ales dacă jucați un joc puternic, forțat, adică jucați un joc care are foarte multe chestii pe el, știți că telefonul nu face față repede și se încălzește și nu mai poți să apeși pe taste pentru că se încălzește de frigi pe urmă. Și de asta zic. Și ar fi ceva pe viitor să-mi iau un ventilator, dar nu știu dacă ar deranja în fundal. Mi-ar trebui să-mi iau un ventilator care nu ar
trebuie să deranjeze deloc videoclipul sau să audio rost sau chestii de genul. Înțelegeți? Uite ce ceas, nu știu. Da, aici e ceva grădină de asta veche. Uite câte ruginii. Plantele nu prea le observ. Mișto jocul. Astea sunt jocuri, frate. Nu chip. Eu aprau jocurile astea pentru că în spate. Ia. Ce zice? Postromin. N-avem, cred că n-avem voie. Trebuie să treacă mai cei mai muncitorii. Cei mai angajați, de fapt. N-avem voie ca civil sau absolut nimeni. Hai că jocul ăsta, să vă zic așa, ăsta e mai mult un joc de explorat. Jocul trecut care l-am jucat noi cu ce era? Ceva cu fabrica abandonată, jocul ăsta nu e așa de horror. Ăsta e mai mult pe atmosferic, așa, e... Bine, cine m-a sunat cineva cu S, dacă nu știți. Deci da, acum să dați vina pe cel cu S. În fine. Și zona asta e mișto. Mamă, diferența cu jocul ăsta și ăsta e un joc muncit. E păcat că tipul ăsta nu-și pune timpul să mai facă zone care nu poți trece. Să pui pereți, adică să pun pereți invizibili. Adică dacă sunt anumite zone care n-ai trebuie în principal să treci. Trebuie să bag un perete invizibil și să nu poți trece. Uite, aici n-ai. Aici în principal tu ca player n-ai avea ce căuta. În principal. Nu dau hate, dar trebuie așa niște schimbări. Că tu se poate rezolva. Dar în spate poți să înțeleg că și omul sau o persoană nu are timp. A avut poate un timp, a făcut jocurile, dar nu o ținut conștient treaba asta cu omul. Uite, ieșirea asta unde duce? Uite. Zona asta nu duce nicăieri, aveți? Duce nicăieri. Na, păcat. Aici nu sunt... da, și aici înainte să comentați, videoclipurile astea nu sunt făcute de hate. Mai mult de explorat. Explorăm și bug-urile, cât de rele sau bune sunt. Sunt acolo, pe la urmă. Că sunt multe, sunt rele. Pe la urmă, oricine greșește, pe la urmă. Sau, am făcut un videoclip care de păcate nu mai este public, pentru că mi-a eliminat YouTube-ul, că cuvinte jignitoare, nu vreau să le pronunț aici. Efectiv i-am primit pentru că videoclip conține vorbe urâte, dacă ești ce. Acele vorbe cu urâte provin de a lui domnul cu Vigilent. Domnul Vigilent a înjurat, cineva din comunitatea lui a înjurat o anumită persoană și am dat acele comentarii ca să vadă lumea cum vorbește lumea. Și mai ales cei de la YouTube să vadă. Bine, și-o primit bani, pe la urmă, domnul Vigilent. Bine că a pățit-o. Și, na. Bine. Și am primit eliminare videoclipul ăla. Și păcat. Păcat că mulți au fost videoclipul vizualizat, adică într-un fel mesajul meu a fost pe la urmă văzut de lume. Deci într-un fel mesajul a fost băgat în seamă. Și videoclipul ăla cu bani, când și-a luat el bani, au făcut 100 și ceva de videoclip, 100 sau 200 și ceva de vizualizări. Adică videoclipul a fost băgat în seamă de oameni. Deci, vigilente, dacă înainte să mai comentez, să vezi că măcar la mine videoclipurile sunt cumva vizualizate. Într-un fel lumea a văzut mesajul și a fost băgat mesajul în seamă. Nu ca la tine care ai făcut doar niște videoclipuri și ai făcut doar 9 vizualizări sau 10. Adică nu te-o băgat nimeni în seamă. Doar sunt niște videoclipuri vizualizate ori de mine, de alții și cam atâta. Deci, na. Îmi pare bine că mesajele mele care le fac pe canalul ăsta sunt destul de văzute și băgate în seamă. Vă mulțumesc foarte mult pentru ce ați făcut. Știu că vă mulțumesc foarte mult, dar nu știți că în spatele canalului Vigilent a fost o persoană foarte nocivă pentru mine și pentru voi, pe la urmă. Pentru că dădeam niște informații neclare și nu avea niște dovezi. Și asta e, frate. Pe la urmă. Și în rest, vă mulțumesc foarte mult pentru susținerea asta care mi-o tot acordați. Na, știu că vă mulțumesc, dar nu fac așa ca să vă dau în vrăjeală și mai mult zic așa pentru că nu mă așteptam. Eu când m-am apucat de canalul ăsta prima oară, sincer, nu mă așteptam. Care ferată? Sau? Cred. Nu mă așteptam la început să am așa multe susținere. Sincer. Mă așteptam să am probleme cu vizualizările și să nu fiu vizualizat și să mă lăs de canalul ăsta. Uite că m-am... Uitați aici. Canalul e vizualizat și...
în continuare continui cu dânsul. Și până la urmă fac YouTube din plăcere. Da, deci fac YouTube mai mult din plăcere, îmi place foarte mult ce fac pe canal. Nu fac YouTube mai mult nu fac YouTube mai deloc pentru, să zic, pentru faimă sau pentru tripuri din asta. Eu fac YouTube mai mult pentru că îmi place YouTube-ul. Și îmi place să fac. Pentru că e așa o plăcere să fac, deschid o cameră, să mă joc, deschid videoclip, deschid aplicații să filmez și după să editez, să învăț chestii care efectiv nu le-ai învăța unde te duce, adică la școală nu vine ăștia nu vine cineva să te învețe cum să editezi un videoclip. Asta până la urmă sunt niște chestii care le-am învățat în timp. Editatul sunt învățat de mine. Și nu a venit cineva să mă învețe. Sunt învățat de unul singur, pe la urmă. Deci, cam ăsta e tot jocul. Hai să și zona asta pe aia, închide episodul. Deci, totul se face, frate. Trebuie doar să crezi în tine și să legi pe altul să latri la tine. Dar nici tu la timpul tău să copii pe altcineva. Asta e și un adevăr. Dacă copii și vezi că ți-ai primit un hate, pe la urmă e și un motiv din spate. Deci, da. Da, și rest nu cred că nu mai am din nimic de filmat. Bine, și oricum, cine ca persoane care între Vigilent, Andrei Junior și Săgeată, oricum o să primesc drept de autor automat de la mine. De fapt, oricine care mă copii dau drept de autor, deci nu prea mai scuz. Dacă înainte am scuzat, dar acum nu mai excuz. Asta e, frate, m-am scârbit și eu ca adevărat. Eu ca om, sincer să fiu cu voi, m-am cam făcut rece în ultimul timp cu anumite persoane, că dacă nu înțelegi limba română, direct drept de autor. Nu mai stau cu tine, adică, am fost ok, înainte am fost drăguț. Dar de schimb, frate, nu ai cum să fii prieten, nu poți să fii bun la suflet cu oricine, pentru că unii oameni își bat joc de tine, efectiv. Anumite persoane își bat joc și trebuie să le arăți o leacă răceală din tine. Că n-ai cum, că de-aia lumea peste picior. Dar asta e, fraților, lăsăm copiii, lumea nașpa, oamenii nașpa în principal, care mi-au făcut mie. Na, vă mulțumesc foarte mult pentru toată susținerea. Cam atât pe acest episod, fraților. Eu am fost Radu Rusu și nu uitați să dați like și să aveți o zi frumoasă. Pa, pa!